Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vrem să facem o linte. Am așa la conservă. Așa, eu o să scurg de apă. O să vă arăt cum arată cartea scursă. Uitați, așa arată. Acum o lăsăm să se scurgă. Noi ne ocupăm de restul ce ne trebuie. Avem nevoie de cam de 2 cepe. Exact ca iahnia de fasole o facem. Dar lintea o punem mai la sfârșit pentru că e din doză și gata fiartă. Eu pun ceapă multă că face sosul ăla fain. Ceapă, usturoi, morcovi, o bucată de țelină am, praz. Deci cu cât mai multe legume, cu atât ea are gustul mai bun. Am și puțină din asta bacon sau șunculiță tăiată cuburi. Așa. Acum le tăiați cât doriți de mărunte. Punem aici. Să se călească. Tăiem și prazul. Asta totul a fost spălat înainte. Să nu credeți că nu ne-am spălat. Normal, problema e a noastră, că noi mâncăm. Dar pentru haterii ăștia care nu se uită numai defecte să caute, o doamnă s-o legat de cuțitul meu, dar dacă eu nu mă cost acolo să lucru, restul nu merge niciunul. Asta e, aici lucru cu ce pot. Și dacă vorbesc încet, vorbesc chiar, știți de ce. Vorbesc încet. Da, punem și prazul. Punem și usturoiul. Aș vrea să vă văd și pe voi, să nu că mă laud, dar să termin mâncarea în 2 ore, atât că eu fac și corner și minima mâncare, să te ocupi și de pacientă, să și filmez, ca să fie toată lumea mulțumită. Deci aici tot după program, nu ca acasă, fac mâncare și mâncă în greu. La 11 de noapte, maxim 12, se mănâncă. Mai puțină sare. Așa. Acum tăiem morcovii.
Câte lemne sunt la fundurile astea de lemn. Toate se îndoaie, se covoiază, se... Eu dacă vă dau rețete, vă dau rețetele mele care le fac. Că multe mai spune că lipsește aia sau lipsește aia. Păi eu fac exact cum se mănâncă aici. Și rețeta mea, deci nu trebuie să... Care aveți rețete, nu trebuie să le faceți rețetele mele. Toate le călim aici. Le pun puțină apă ca să nu ne... E și mai bine pentru stomac ca să nu se prăjească. Deci ce gust bun. Plintă e sănătoasă. Eu până acum 17 ani n-am mâncat. În Germania am mâncat prima dată. Vedeți câte legume pun. Și bucățica asta de țelin am avut-o în frigider și zic lasă că tai eu și pe asta aici. Așa. Am aici și vreo 3 roșii care le-am adunat eu din grădină. Și acum încep să se coacă. Dar nu contează că aici sunt bune. Chiar dacă sunt mai acrișoare un pic. Îmi părut rău să le arunc. Am zis, las că le las acolo, poate să coc. Și le-am pus într-o cutie și am pus capac are cutia. Vedeți cum vine fiica să azi ce se bucură că ei îi place lintea. Acum puteți să le zdrobiți sau puteți să le lăsați așa ca mine. Deci cum doriți roșiile. Aici și ardei ăștia, nu prea-mi plac ăștia, că ăștia cam rămân numai pielile de ei, dar trebuie să-i consum și pe ăștia.
puțină în asta și o înculiță. Nu pune multă, dar am o mână bună. Așa, pentru gust. Așa. Un puțin maioran. Aici îi spunem aviran. Puțin piper. Pun boiaua. Cam o linguriță, cam așa. Acum pun roșiile. Îmi pun pastă de tomate să nu mă întărească legumele. Și acum punem apă și lăsăm legumele să fiarbă. Când legumele s-au înmuiat, atunci punem lintea, pentru că lintea e fiartă. Deci eu nu fac ciorbă, eu fac iahnie. Deci aici trebuie să-mi scadă apa, fierbând legumele. O să pun un cubuleț de carne de vită aici. Și lăsăm la fiert. Și după ce, când e fiert, atunci o să vă arăt eu. Dați să mut eu aici. Pe ochiul ăsta lant, că de asta o să am eu nevoie. Și o să revin. Haideți să vă arăt. Vreau să fac niște șpețle sau tăiței lor, nu știu cum să vă spun. Să-mi găsesc acum și la noi. Sunt niște tăiței care germani. Dar aici nu o să fac din aia lungi, o să fac din aia mici. Am pus 3 ouă, pun sare, am pus cam multă, dar nu contează. Pun puțină apă, cam 2 litri, cam așa, și le batem bine. Facem aluatul ca la găluștele alea de făină. Facem aluatul. Numai mai subțire. Punem făină să facem un aluat. Mai subțire. Să-mi iau. De-aia nu-mi place mie să fac cutelul când fac. Dar așa se amestecă bine, da.
Deci cam așa trebuie să arate. Acum eu le las un pic să stea. Și după aia vă arăt ce fac cu aluatul. O să revin. Haideți, prieteni, să fac și ceva desert. Fac câteva clătite. Unul nou. Nu fac multe. Puțină sare. Cam așa. Zahăr. Pun 2 zahăr vanilat. Așa. 2 linguri de ulei. 1, 2. Pun puțin lapte. Punem făină. Să mă duc să mă aduc apă minerală. Eu așa le fac. Lapte foarte puțin. Și mai mult cu apă minerală. Că vrei să faci repede. Să mai pun puțină făină. Acum făină și apă puneți câte doriți să faceți. Că nu știi cine mai vine și la clătite toată lumea. Așa și completez cu apă. Acum dacă nu vreți să faceți cu apă, faceți cu lapte, nu e problema asta. Cea mai mică problemă e. Ok. Eu mai pun puțină apă și las să stea. Și ajunge cât aluat am făcut, suficient. Și o să revin când le coc, să vă arăt. Haideți să vă arăt că nu mi-am găsit mașina. Probabil că fi dus-o pică-sa acasă, mașina aia de ce făceam eu șpețele cu ea. În fine. Acum dacă nu uit, fac că am pus în 2 pungi. Fac cu ce am.
să-mi iau un cuțit, că atunci le fac mai micuțe. De la ei le fac ca gnocchile, așa le fac. Am ce să fac. Ei, germanii sunt cu șpețle. Ei mai mult așa cu găluștele, cu... Da, ne descurcăm noi. Ce vrei să fac? Să mă întreb azi când vine. Am dus-o acasă, n-am găsit-o niciunde. Deci ei cu asta mănâncă lintea, ori cu din ăștia, ori cu din alea de făină ce am făcut la fasole. Ați văzut? Asta merge mai încet, dar picătura elantă nu mai tai, o să o înțap cu la punga elantă cu scobitoarea. Vedem, pot să scot așa. Aici e gata. Ca să-mi iau paleta asta. Așa și lăsăm să fiarbă. Și la ea la întătură îmi iau eu, îmi fac cu scobitoare găurile. Fac vreo 2-3 cu scobitoare din asta mai mare. Haideți să vedem legumele dacă fierb. Dacă ar fierb, nu mă coi. Mai probăm. Normal ele când se ridică deasupra se fierte, dar eu tot timpul le mai las că mai ales astea cum sunt așa groase. Uitați una. Na. Dar ce fain e reșița, lor le plac așa mari. Mie nu-mi plac, mie îmi plac din alea mai mărunte. Haideți că le fierb și după aia vă arăt. Haideți să vedeți că ele sunt fierte. Și le pun în apă rece. Așa. Acum le strecor. Și le punem aici. Hai să facem asta înainte, să vedem. Să vedem ce scoatem.
E, dacă iasă. Sau mi se sparge punga. M-am zis? Arăt eu acasă mai bine, că eu am din aia de făcut. Și acolo vedeți la mine, care nu ați văzut, că eu am mai făcut. Faceți totdeauna în apă ca să nu se prindă de... Hai că ăsta e lucru de copil mic. Dacă știam eu că n-am aia aici, o făceam eu din alea înainte, găluște de făină. Am zis, am. Că făceam aluatul mai subțire. Și atunci mergea prin astea. Eu l-am făcut normal, cum se face. Așa, dacă e așa. Nu așa groase. Bune-s. Să vezi ce bucurie pe ele că au din astea găluște. Pentru că aluatul e gros, că eu l-am făcut că normal la șpețle așa trebuie gros. Hai că mai am aici un pic. Dacă mă vede neamțul din Germania, zice că fals. Și am ca să nu se prindă de fund. Și le lăsăm să fiarbă. Asta e tot. Ați văzut acum cum să fac, dar nu sunt astea. Nu sunt originale. Da, de bune la... Nu sunt foarte bune. Lăsăm să fiarbă și atunci o să revin mai departe. Haideți să vă arăt că acum la legumele sunt aproape fierte. Și eu bag puțină pastă de roșie, adică cât am aici, o lingură. Ca să aibă gust bun. Așa, și lăsăm să fiarbă. Mai departe. Că ele sunt aproape fierte. Adică vorbesc morcovii, că ei... Da. Hai să vedem ce fac.
faine, astea merg la gulaș, cel mai bine. Da, merge și la linte, să vedeți, mă. Imediat le scoatem. Legumele noastre sunt fierte. Acum punem lintea. Vedeți ce bunătate iasă aici. Și mai lăsăm 10 minute. Mai mult nu. Și atunci completăm mai cu... O să vă arăt eu cu condimente. Și o să vă arăt eu. Eu am pus un strop de ulei aici ca să... Că dacă e spălată cu un detergent, asta merge bine tigaia, adică mergea. Mergea foarte bine. E cald, am vrut să pun acolo, dar e cald. A fost cafeaua în urmă. Arăt câteva, că acum toată lumea știe să facă clătite. Că eu nu mai ung. Uite ce fainez. Vezi? Opa! Acum mă așteptam la prima să nu iasă, că totdeauna prima nu-mi iasă. Ce-i intrat aici? De la clătită. Eu le fac subțiri, mie îmi plac subțiri să le fac. Așa. Acum întorcem. Acum puneți cât doriți ce. Și le fac numai așa în două. Așa le fac. Și art. Asta, lintea ne fierbe. Mai puțin o lăsăm, că lintea e fiartă. E mică, dar merge bine. Mie aia îmi place. Că merge bine. Am gem de caise. Și ne facem și pofta. Haideți că le fac și revin. Haideți să vă arăt, toate clătitele mele sunt gata. Sunt foarte faine. Și asta e gata. Dar ce fain ai. Lăsați un pic mai lichidă, că ea se îngroașă ca fasolea.
Mai trebuie nimica? Dar ce mai trebuie? Un pic de oțet. Deci cam o lingură de oțet. La final să puneți. Ok, eu aici vreau să împrăjesc întigaia asta. Pun puțin ulei. Și împrăjesc din ăștia crembuști. I-am tăiat eu așa, i-am crestat. Prăjesc o parte și pe alta. Polonez, mai bine spus. Era bunul crembuș, dar nu... De ce am avut acasă. Și fac la grătar. Revin cu facturia. Ce uitați, prieteni, așa arată micul dejun, așa arată prânzul nostru. Linte cu noodle din ăștia din aluat de șpețle, polonez sau cârnați prăjit și, bineînțeles, clătite ca desert. Lintea au ieșit super faină. Uitați ce faină. Și cu găluștele astea. O bunătate. Vă mulțumim și sper să încercați rețeta asta. O zi faină, bye!